Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură generală, de data aceasta pentru ultima perioadă a lunii octombrie, mai precis perioada cuprinsă între 27-31 octombrie inclusiv. Așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în această zodie sau oricare alt aspect astral care considerați că e important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, ca de fiecare dată vă readuc aminte, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje, acele informații care vor rezona cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu zodia Scorpion. Și înainte de a începe la lectura propriu-zisă, trebuie să fac, să răspund unei doamne. Bănuiesc că este o doamnă, pentru că la fiecare comentariu, mesaj pe care voi mi-l trimiteți, la utilizator, în mod normal, scriu un nume. Aici mi-apărea așa o înșiruire de litere și de cifre, dar nu știu de ce intuiția îmi spune că cumva ar fi vorba de un personaj feminin. Cert este că cumva oarecum a venit cu o întrebare sau cu o nelămurire pe care nu a exprimat-o în mod direct, și anume: domne, de ce scorpionii nu au noroc? Și chiar am citit într-o carte o chestie foarte interesantă vis-a-vis de această zodie, și anume faptul, se spune că e o fabulă, că e o poveste, eu vă spun acum, pentru că mi s-a părut interesantă, și anume faptul că atunci când au apărut zodiile, da, și divinitatea le-a dat la fiecare câte o caracteristică atât pozitivă cât și negativă, dar le-a spus: țineți-le în echilibru. Și a venit rândul Scorpionului. În momentul în care a ajuns acolo, divinitatea a zis, zice: ție-ți dau. S-a uitat așa un pic la el, l-a văzut micuț, l-a văzut cu un aspect nu foarte atractiv și a spus: uite, ție-ți dau puterea de a te transforma, puterea de a trece peste lucruri cu care alte zodii le-ar fi foarte complicat să se descurce. Și îți mai dau, într-adevăr, nu le-a dat noroc, dar le-a spus: voi vă construiți propriul vostru noroc, iar eu voi apărea în viața voastră atunci când vă așteptați mai puțin. De atunci se spune că scorpionii au parte bună. De ce? În primul și în primul rând, nu suportă minciuna și miros minciuna de la o poștă. Apoi au această caracteristică cum să spun eu, atunci când se ce lapsus de cuvinte am, îmi cer scuze, atunci când o iubesc cu toată ființa lor, cu tot sufletul, se dedică acelei persoane care ei consideră că merită aceste lucruri. Este adevărat și trebuie să vă spun că din punct de vedere astrologic chinezesc, totuși, zodia Scorpion este o energie yin. Este o energie feminină. Atunci se poate face o mică, mare diferență între un personaj masculin din Scorpion și un personaj feminin din Scorpion. În general, femeile din Scorpion, fără a fi misogină, asta este situația, caracterizează mult mai pregnant această zodie decât partea masculină. De obicei, partea masculină, cumva, o să vedeți, poate ați văzut pe lângă voi, parcă nu prea se regăsește foarte, foarte tare cu toate aceste caracteristici. Sunt foarte, foarte protectivi cu mediul lor, cu nucleul lor pe care ei și l-au creat. Sunt dispuși să facă sacrificii enorme pentru cei pe care îi iubesc, pentru cei pe care îi țin alături. E adevărat, așa cum am mai spus-o, cred că în altă lectură, tot așa am citit, se spune că un scorpion, chiar dacă nu se răzbună el personal, stai liniștit că destinul va avea grijă de respectivul care ți-a greșit. Adică va plătea si-o-si, da sau da. Deci cumva, chiar dacă nu are parte de acel noroc
cum s-ar zice, și se zbate de-a lungul vieții, în special partea feminină are un zbucium de-a lungul întregii vieți în a obține lucruri. Știu că au o proastă faimă, că domne sunt răzbunători, domne sunt, caută mereu, îi de ceartă, care este, din punctul meu de vedere, este total eronat. De ce? Pentru că ei niciodată nu vor, cum să spune, nu vor sări la ceartă sau la alte conflicte dacă nu vor avea un motiv bine întemeiat. Și de obicei o fac atunci când le este atacat ceea ce lor le este drag. Până atunci chiar nu le place să se implice, să firi solitare. Da? Deci este totuși eu aș spune, cum mereu am zis-o, zodiile au părțile lor bune, au părțile lor mai puțin bune. Important este ce dezvoltăm din aceste caracteristici. Dacă vrem să dezvoltăm partea bună, o dezvoltăm partea bună. Dacă vrem să dezvoltăm partea rea, asta este. Aici intervine un pic și liberul arbitru. Dar, în general, pentru această doamnă, eu bănuiesc că este o doamnă, nu trebuie să fie dezamăgită. Într-adevăr, se întâmplă să ai parte de-a lungul vieții de foarte, foarte multe provocări, pe care dacă le-ai povesti cuiva, ar zice că e material pentru un film, pentru un roman foileton, da? Așa că nu trebuie să fiți dezamăgiți. Pentru că de obicei, după fiecare transformare, după fiecare drum greu pe care l-ai parcurs, de obicei apar surprize plăcute și apare o perioadă de calmitate, așa că nu fiți dezamăgiți. Plus de asta, eu v-aș îndemna, din propria mea experiență, să nu vă pierdeți conexiunea cu divinitatea, cu Dumnezeu, cu spiritualitatea, indiferent de ce credință aveți voi și în cine credeți voi, nu vă pierdeți, pentru că este foarte importantă. Nu e un lucru ușor, da? Ca să fii scorpion. Și mai ales ca și femeie. Sper că am reușit să-i răspund acestei doamne și să-i redau încrederea și să treacă peste toată această frustrare și senzație de neputință. Și acum haideți să trecem un pic la treabă, zic. Și să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Scorpion în această ultimă perioadă de octombrie, mai precis în perioada 27-31 octombrie. Știu că mulți dintre voi o să se întrebe, dom'le, dar de ce nu zice? S-a întors cartea, de ce nu zice? Dragii mei, din păcate am observat și eu multă lume, persoane care se ocupă cu aceeași activitate ca și mine, nu știe că oracolul Lenormand nu se citește cu o singură carte. Never ever. Întotdeauna trebuie să fie cel puțin 2 cărți. S-a întors. Ce pot să vă spun? E legat de muncă. Ceva legat de muncă, dar ce anume nu se știe, da? Oracolul Lenormand funcționează un pic diferit față de tarot, total diferit, aș spune. Și e mult mai fix. Haideți să vedem că ce trebuie să știți voi pentru această ultimă perioadă. Bun. Ce interesant, dragilor. E posibil să aveți o comunicare foarte emoțională, ca să zic așa. O comunicare foarte emoțională, foarte intuitivă, relaționată cu, eu aș zice, ori prin intermediul internetului, ori dacă nu, vorbim de ceva legat de un obiectiv viitor. Dar în mare parte, atât luna cât și steaua ne vorbesc de intuiție. Deci, o conversație, un dialog, o comunicare prin intermediul internetului posibil pentru un obiectiv care are legătură cu viitorul, poate cu viitorul apropiat. Poate să fie aplicabilă pe orice aspect al vieții, fie el profesional, financiar, poate, sau sentimental. Există foarte multă comunicare și aș zice că este o bună comunicare, pentru că, practic, se va dezvălui într-o oarecare măsură sau tu vei afla, poate chiar și o bârfă poate să fie,
dar în care tu vei afla de fapt cum te percep ceilalți pe tine vis-a-vis de un plan pe care tu ți-l faci. E un plan de viitor, e un plan de suflet, aș spune, pe care tu îl ai în minte. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în perioada 27-31 octombrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Pe plan profesional, dragii mei dragi, e posibil să aveți vreun șef, vreun coleg, vreun asociat, nu știu. Cineva din jurul vostru, nu știu care are legătură cu zodiile de foc, berbec, leu sau săgetător, care, într-un fel sau altul, poate voi ați avut încredere. Doar că se pare că s-a profitat de această încredere într-o oarecare măsură în care voi vă simțiți oarecum umiliți. Vă puteți simți umiliți, vă puteți simți folosiți și asta o să vă doară. Asta o să vă doară și e posibil ca altcineva din anturajul tău să primească recompensa de fapt pentru munca pe care tu ai făcut-o. Există poate un refuz pe care îl puteți primi în această săptămână și care are legătură cu cariera asta profesională. Un refuz care, logic, că va duce această durere, sau e posibil ca tocmai încrederea pe care voi ați avut-o într-un anumit personaj să vă dați seama în această ultimă perioadă din octombrie că de fapt nu a fost o alegere tocmai inspirată. Nu a fost o alegere tocmai bună și probabil că apar și consecințele. Acum, e posibil de asemenea să existe și un dialog. În mare parte, voi, dragilor, cred că mai mult decât atitudinea unei persoane negative, vă deranjează cuvintele negative, cuvintele ofensatoare, și atunci e posibil și acest lucru, ca cineva chiar să vă deranjeze și să vă spună niște lucruri care să vă doară. Și lucrul ăsta să vă simțiți, cum am mai spus, un pic umiliți. Cel puțin pe partea asta profesională în această perioadă, dar uite că parcă nu vine mie. Ia să vedem. Măi, dragilor dragi, ceea ce se va spune despre voi, din păcate, va face ca nu neapărat voi vă pierdeți încrederea în cineva, ci ceilalți cumva își pierd încrederea în voi, tocmai datorită unui posibil conflict și unor posibile cuvinte pe care voi le-ați putea rosti. Și să vă creeze, tocmai pentru că nu vreți să fiți umiliți. Eu v-aș da un mic sfat pe care de fapt nu vi-l dau eu, vi-l dă cărțile, vi-l dă tarotul, pentru că aceste energii se pot schimba. Și voi trebuie să rețineți lucrul ăsta, aspectul ăsta este foarte important. Tarotul niciodată nu obligă. Tarotul îți arată energiile, cum sunt ele în respectivul moment, dar orice alegere, orice decizie pe care tu o faci, poate schimba energia. În speță, dragilor, încercați în această ultimă perioadă din octombrie să nu răspundeți la provocările altora. Vor fi persoane care, într-un fel sau altul, te vor ațăța, vor fi destul de agresive, poate verbal, da? Poate din invidie o fac.
Așa că voi fiți inteligenți, dați dovadă de inteligență și alegeți-vă luptele care să le purtați. Pentru că voi nu veți avea nimic de câștigat, veți avea numai de pierdut. Nu răspundeți la provocări, așa cum bine am văzut cu păsările aici, da, poate să fie și o bârfă pe care voi paradoxal o intuiți. Că e vorba de invidie, că e vorba de cu totul altceva. Și care va face, nu numai că va încerca poate să vă umilească, dar va încerca poate să facă ca ceilalți să-și piardă încrederea în voi. Ceea ce este mai greu. Deci, din punctul meu de vedere, un scorpion mincinos, mai greu. Mai greu. Mergem mai departe. Mergem mai departe pe planul financiar, îmi cer scuze. Pe planul financiar, această ultimă săptămână din octombrie, aici sunteți voi, se pare că sunteți destul de echilibrați și vă veți bucura, mare atenție, de o realizare personală la nivel bănesc, de o anumită sumă de bani care poate vă vine în urma a ceva ce voi ați foarte diplomat, ați reușit să rezolvați. E vorba de, poate veți face și de ce nu, mai ales pentru cei care își vor celebra poate zilele de naștere în această perioadă, între 27-31, și atunci cheltuielile voastre vor fi poate un pic mai emoționale decât în mod normal, dar există ceva care se întoarce la voi, o sumă de bani care se întoarce la voi, cumva ceea ce voi ați dat în trecut, poate ați ajutat pe cineva, poate ați făcut un gest omenesc, empatic vis-a-vis de cineva, cumva banii se întorc într-un fel sau altul la voi și asta oarecum aș zice că vă ajută să creșteți și apare într-adevăr această posibilitate a creșterii din punct de vedere financiar. Iar acest nou de monede, ce să vă spun, că deja îmi apare un echilibru pe partea asta financiară și dacă ați avut puțin, sunt mari șanse să aveți un pic mai mult. Cert este că pentru voi, pentru mulți dintre voi, sunt importanți, e adevărat, și banii, dar probabil că mai important este poate familia frumoasă pe care o aveți sau perechea voastră pe care e de suflet pentru voi, poate să simbolizeze și acest lucru, dar lucrurile merg înspre bine, cel puțin pe planul ăsta financiar. Haideți să vedem în relație cum stați, dragilor. Și avem zodii de avem zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, de asemenea avem și zodia Vărsător. Dragilor, voi pe partea asta sentimentală aș spune că sunteți într-o perioadă destul de bună în viața voastră, în care poate plănuiți, nu știu, un proiect de viitor, o călătorie, o mică vacanță, nu știu, să ieșiți, aveți așa faceți un proiect în comun, să mai ieșiți un pic din monotonie. De asemenea, cu această regină de monede vine cu o perioadă tare bună în care efectiv simți nevoia să stai mai mult poate cu perechea ta sau să ieși, da? Să faceți o ieșire de weekend, nu știu, să reușiți un pic să petreceți un pic de timp mai mult pentru voi în această perioadă. Și sunteți destul de optimiști, de încrezători că acest lucru posibil să se dea. Cum de asemenea aș mai spune că voi oricum știți ce trebuie făcut în așa fel încât relația să meargă bine, în așa fel încât relația să meargă în direcția care trebuie. Mergem mai departe pentru burlăcei și burlăcițele mele. Cei care sunteți singurei, avem Marele Preot, încă o dată zodii de pământ, zodia Taur, avem zodia Pești și încă o dată zodiile toate de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Acum eu pot să vă spun că aceste zodii pot reprezenta pentru voi, nu știu, anumite poziții astrale, conjuncturi astrale din harta voastră natală, Luna, Venus sau chiar și ascendentul, și unde voi vă puteți regăsi.
Acum, faptul că avem deja două arcane majore pentru cei care sunteți singuri, asta spune multe și spune faptul că lucruri importante vor avea loc în această ultimă perioadă din octombrie. Mai precis, aș spune că sunteți pe punctul de a începe o nouă legătură. O nouă legătură, dar bazată pe principiile voastre care posibil să fie niște principii tradiționale, să zici, era o frază dintr-un film, BD în acțiune, în care zice: Domne, eu fără cununie nu iau, Domne, eu nu iau fără cununie. Mi-a venit acum în cap și nu știu de ce am simțit nevoia să vă spun. Deci asta înseamnă de fapt tradiție, de anumite principii pe care tu îți construiești relația și voi sunteți, se pare că la această gândire, la o nouă legătură bazată pe aceste principii morale, tradiționale. De asemenea, carul vine cu apariția posibilă, în afară că vorbim de hotărâre mare, de viteză, de parcă nu mai aveți răbdare, dar poate implica și o călătorie. Poate să fie terestră sau poate să fie cu un mijloc de transport foarte rapid. Dar este o situație care, cumva, în urma unei vești destul de neașteptate și destul de rapide, vă captează atenția și sunteți dispuși, poate chiar să faceți o călătorie către, poate, această energie care are legături cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Este o energie foarte sigură pe sine, o energie care are poate o stabilitate materială, are un job, are, cum să spun eu, are această capacitate de a-și asigura, să zicem, lucrurile de bază. Dacă sunteți totuși tot voi și vă regăsiți cumva cu vreun ascendent în vreo zodie de pământ, atunci trebuie să vă spun că voi sunteți dispuși să vă adaptați la noi situații, la noi persoane, la noi locuri și cumva aveți capacitatea aia de a vedea ce șanse aveți și atunci acționați în consecință. Așa că sunteți, din punctul ăsta de vedere, nu e nimic rău. Haideți să vedem și ce mesaj important am pentru voi, dragilor, din Scorpion, pentru această ultimă perioadă din octombrie. Un mesaj pentru dragii mei din Scorpion, pentru perioada... și sunt două, haideți să vedem. Lasă-te purtat pe cărarea propriului tău suflet. Dați așa. Și spune așa: călătoria vieții tale a fost foarte bine desenată pentru ca sufletul tău să crească. Îmbrățișează fiecare lecție și fiecare moment. Este o modalitate mult mai simplă, să zicem așa, de a spune, indiferent ce vine în drumul tău, învață din ceea ce este greu, din ceea ce acele experiențe nefaste care trebuie să te întărească, trebuie să te ajute să devii mai multă, să ai mai multă înțelepciune, cum de asemenea bucură-te și de acele momente în care într-adevăr îți aduc bucurie. Practic, cumva, am mai spus-o și cred că la o altă zodie, este un cumul de factori. Viața în sine este un cumul de factori, pentru că multă lume zice: Doamne, stai așa puțin, păi dacă depinde, că eu am liberul arbitru, că mi l-a lăsat Dumnezeu, păi și dacă depinde de mine, eu de ce în anumite situații nu pot să-l folosesc? Este total eronat. Drumul ăsta al vieții este un cumul între destin, între karma cu care venim și pe care trebuie să o sanăm, trebuie să o însănătoșim, să o vindecăm în această viață, și vine de asemenea și cu liberul arbitru. Iar ele au o legătură foarte profundă care ne construiesc drumul vieții noastre. Pentru că Dumnezeu, când ne-a lăsat pe pământ, nu a zis: Domne, nu aveți, sunteți ca la școală, nu aveți voie decât să munciți, să faceți bani și cam nimic. Nu, ne-a lăsat să ne bucurăm de viață, dându-ne acest liber arbitru de a lua decizii. Cum putem lua acele decizii? Ce legătură mai are destinul? Păi destinul vine cu momente cheie în viața noastră, în care noi atunci cu adevărat trebuie să ne folosim liberul arbitru și să facem alegerile necesare.
ceea ce noi alegem în acele momente cheie pe care destinul ne le aruncă în cale, destinul împreună cu karma, da? Pentru a repara poate în același timp lucruri din trecutul nostru, de fapt acest cumul de factori formează acest drum al sufletului în această viață. Nu știu, cred că nu v-am băgat mai mult în ceață decât trebuia. Și mai avem iar aici un mesaj important care spune în felul următor. Încearcă, cum să spună, să nu mai împingi lucrurile atât de tare. Arta de a trăi înseamnă de a merge, cum să spun eu, odată cu curentul, da? Cu fluiditatea asta a vieții și nu să încerci să te lupți cu râul, da? În sens opus. Cumva este, se știe, sunteți foarte ambițioși, foarte inteligenți și în momentul în care vă doriți cu adevărat ceva, nu există informație, nu există loc în care voi să nu căutați, iar asta duce la un consum de energie foarte mare. Cred că cea mai mare sau cea mai nașpa, haideți să folosesc așa un cuvânt de cartier, lucru care este negativ la Scorpion este că se implică extraordinar de mult, poate mai mult decât ar trebui, și aici apare acest risc. Când sunt foarte posesivi, când sunt foarte băgăcioși, foarte controlatori, pentru că ideea este că sunt foarte profunzi. Și mereu o spun, atunci când nu există un echilibru, lucrurile se dărâmă, lucrurile merg haotic. Se cere în permanență o armonie, un echilibru în absolut tot. Așa că nu mai încercați să luați o mică pauză, încercați să nu mai împingeți lucrurile în extrem, pentru că asta nu va face decât să vă îngreuneze și mai mult viața, și sunt momente în viața în care efectiv trebuie să te lași purtat de val și nu să te lupți împotriva lui. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Cred că este cea mai lungă lectură pe care am făcut-o din acest set nou de lecturi, cel puțin până în prezent. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă mulțumesc pentru tot sprijinul vostru, pentru toate mesajele voastre frumoase, pentru faptul că vă abonați, că dați like, și lucrul ăsta mă ajută în algoritmul YouTube-ului ca aceste lecturi să ajungă la cât mai multe persoane, iar eu vă mulțumesc infinit pentru toate aceste gesturi. Desigur, am nevoie de ele în continuare, cum de asemenea invit pe toți cei care încă nu s-au abonat și care poate le-a plăcut sau poate ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut felul în care eu fac aceste lecturi și cum le interpretez, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit, nu costă absolut nimic, și decât să mă căutați de câte ori simțiți nevoia să mai vedeți poate o lectură de-a mea, mai bine este simplu, vă abonați, puteți să activați și clopoțelul în felul ăsta. YouTube-ul vă va notifica atunci când eu fac publicații noi. Așa că, dragilor, în primul și în primul rând, un la mulți ani, din tot sufletul, un la mulți ani, multă sănătate, multă putere, dragilor, pentru că puteți și nu trebuie să vă lăsați, indiferent de ce, peste ce treceți în acest moment. Nu renunțați. Cel care renunță deja a pierdut bătălia, indiferent cât este de grea viața, și vă spun din proprie experiență. Am zis că aș putea să scriu o carte fără falsă modestie. Deci, indiferent cum, nu vă lăsați. Eu vă doresc pentru cei care își vor celebra zilele de naștere în această perioadă 27-31, să aveți parte de tot ce e mai frumos, să aveți parte de sănătate, să aveți parte de oameni care să vă iubească sincer și onest și care să vă ofere acea căldură de care voi cu siguranță că aveți nevoie. Așa că, până la o nouă lectură, din partea mea tot binele din lume, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragii mei.